La 16 ani am fost închis prima oară pentru furt. Spune un pic povestea ta, pe scurt. În ce ai trecut tu, ce greutăți ai întâmpinat în viață și cum ai reușit să treci peste? Când eram mic, foarte mic, aveam câteva luni, tatăl meu era închis. Mama mea a înaintat divorț față de tatăl meu. Eu mai având doi frați mai mici decât mine, unul care a murit anul trecut într-un accident de motocicletă, a spus la judecătorie în momentul procesului că ea are doar doi copii. Eu, cel mai mare, nu am fost băgat în proces. Atunci, teoretic, am rămas al nimănui, pentru că instanța n-avea cum să mă încredințeze tatălui care era închis și nici mamei care nu a recunoscut. Am rămas cumva orfan. M-a luat bunica mea, ea m-a crescut. Când aveam 16 ani, bunicul meu a murit. El muncea, el mă întreținea, el avea grijă de mine, mă ducea la școală. Atunci am început să iau pe cărări greșite. La 16 ani am fost închis prima oară pentru furt. Am făcut 1 an și 2 luni la centru de detenție Târgu Ocna și Tichilești. Am ieșit afară, am zis că nu o să mai fac prostii. Din anturaje am apucat de droguri. Am făcut altă faptă, tâlhărie cu violență. Arestat iarăși 2 ani. După ce m-am eliberat, am muncit o perioadă și am cunoscut o fată, se droga. Și am început și eu să mă droghez cu ea. M-a dat în primire la poliție, precum că vindeam droguri, că suntem consumatori. Și am fost iarăși arestat pentru trafic de droguri de mare risc. Am fost în depresie, m-am tăiat singur, ce ne-am făcut? Am avut momente foarte urâte. Nici bunicii mele nu-i spuneam nimic, nimănui nu spuneam nimic, pentru că nu știam că le fac rău dacă le spuneam. Cum ai reușit tu să treci din momentele astea grele? Cum e viața ta acum? Acum sunt împreună cu o fată, lucrez, nu mai fac nicio prostie, nu mă mai droghez. M-am internat singur la dezintoxicare, pentru că eram conștient de rău pe care mi-l fac. După ce am ieșit de la dezintoxicare, m-am oprit. Dintr-o dată, pur și simplu, am zis nu mai vreau, se poate, poți să ieși din toate lucrurile astea, trebuie doar să vrei, depinde de tine. Nimeni nu te poate ajuta, doar tu poți să te ajuți. Eu așa cred. Tu și Dumnezeu, corect. Exact, îți mulțumesc mult de tot. Și nu uitați, iubiții mei dragi, indiferent prin ce treci, viața merită trăită.